Bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Cu Sufletul Deschis. Invitatul meu din această seară este părintele arhimandrit Andrei Coroian, preot slujitor la Catedrala Episcopală Sfântul Nicolae din Deva. Bună seara și bine ați venit la noi, părinte! Bună seara și bine v-am regăsit! Pentru că suntem în Vinerea Mare, din postul mare al Paștelui, aș vrea să vorbim în această seară despre răstignirea Domnului nostru Iisus Hristos, care a fost simbolul smereniei și care și-a dat viața în chinuri ca să ne mântuim și să ne mântuiască pe noi. Da, acum, da, răstignirea Domnului este cea mai cruntă faptă pe care am făcut-o noi oamenii în istoria lumii. Multe fapte crunte am făcut noi în istoria lumii, adică omenirea noi oameni, dacă stăm și judecăm, să vătim câte crime, câte copii nevinovați, omorâți, avorturi, crime, atâtea lucruri sunt. Dar o asemenea crimă n-a mai fost în istoria lumii, pentru că n-a mai fost un om așa de nevinovat ca Iisus Hristos. Iisus Hristos a fost nevinovăția însăși, puritatea însăși, sfințenia însăși, lumina însăși, iubirea însăși. Și nu numai că el, acum noi o folosim, crucea, ca zicând că e simbolul smereniei cumva al lui, dar ea de fapt e însăși smerenia lui Dumnezeu, adică el s-a smerit în mod real, în mod real a luat trup omenesc, în mod real a trăit pe pământ și în mod real s-a răstignit. Asta e lucrul cel mai important, adică el a suferit în mod real pentru noi. E, acum sigur că abordarea aceasta a răstignirii Domnului este, pe de o parte, răstignirea Domnului, pe de o parte, este o faptă a noastră, a oamenilor, pentru că toată omenirea păcătoasă are parte la răstignirea Domnului, adică nu-i nimeni să nu fi păcătuit, nu-i nimeni care să nu fie înfipt un cui, un spiron, un spin în Domnul Hristos, pentru că toți îl răstignim cu păcatele noastre, așa cum spune acea poezie frumoasă a fratelui Taian Dors, nu-i singur Iuda vinovat de sângele ce se vărsă. Nici mari preoți, nici Pilat, ci fiecare prin păcat și eu și tu. Asta trebuie să ne asumăm, să recunoaștem lucrul acesta, pentru că, de fapt, tocmai recunoașterea aceasta, că fiecare am participat și la jertfa Domnului și participăm, tocmai în aceasta stă iertarea noastră. Iertarea e tocmai recunoașterea în fața lui Dumnezeu a păcatelor proprii și dintre care poate cel mai mare păcat e tocmai acesta asupra lui Dumnezeu. Pentru că noi păcătuim împotriva fiecărui om, o aproape lui nostru, nu lui. De omul chipul lui Dumnezeu. Dar până la urmă spune că fiecare gând împotriva cuiva sau gând de neiubire asupra cuiva, el până la urmă se înfinge în inima lui Dumnezeu. Pentru că din moment ce Dumnezeu e viața noastră, el e sursa vieții noastre, noi suntem cei care trăim prin el, pentru că n-am produs noi viața, nu suntem noi sursa vieții, atunci noi trăim prin el și până la urmă orice răutate de pe pământ până la urmă să înfinge în inima Domnului Hristos, îl răstignește pe Domnul Hristos. Acum asta un aspect, adică răutatea noastră, zice aici, se întâlnește toată răutatea noastră omenească, toate păcatele noastre omenești, toată ura, toată mândria, toată necurăția, toată răzbunarea, toate
se întâlnește cu bunătatea lui Dumnezeu, cu bunătatea lui, cu sfințenia lui, cu curăția lui, cu nevinovăția lui, pentru că Domnul Hristos este întruparea nevinovăției, este întruparea purității, întruparea sfințeniei, dar crucea este tocmai această întâlnire a răutății noastre omenești cu bunătatea lui Dumnezeu, pentru că El o primește de bunăvoie. Adică El, așa cum de bunăvoie s-a făcut om și a luat condiția noastră omenească și a trăit, iată, pe acest pământ viață fără de păcat, adică într-o lume a păcatului, omul primul, Adam, a fost făcut, pus în rai și n-a reușit să trăiască în rai viață fără păcat, nici în rai a păcătuit, și Hristos, al doilea Adam, vine și trăiește pe pământ, adică aici în împărăția păcatului, trăiește viață fără păcat. Asta e marea taină. Și, sigur, când se închide cercul cu 360 de grade, El se jertfește pentru noi, pentru că fără jertfa aceasta nu s-ar fi putut realiza împăcarea. Împăcarea cu Dumnezeu, care s-a produs prin păcatul primelor oameni și s-a proliferat de-a lungul istoriei lumii, toate păcatele omenirii, vă închipuiți, de-a lungul miilor de ani, iar astea, toate acestea au făcut o barieră între noi și Dumnezeu, o barieră din netrecut, un zid de aramă, zice în Sfânta Scriptură. Ei, zidul acesta, peretele acesta despărțitor, nu îl putea rupe, sparge cumva, decât o ființă nevinovată care să se jertfească, dar care este nu doar o ființă obișnuită, ci este însăși Fiul lui Dumnezeu. Pentru că oamenii duceau jertfă lui Dumnezeu pentru iertarea păcatelor. Fiecare în conștiința lor, o rugăciune, un ied, un miel, un vițel, jertfa, conștiința asta jertfă a fost la toate popoarele, în toate religiile, dar mai ales la poporul evreu, până la Hristos, legea mozaică. Dar nu s-a putut realiza împăcarea decât prin Fiul lui Dumnezeu, care El e și om și Dumnezeu în același timp. Dar mai mult dar El, faptul că se jertfește de bunăvoie și El de fapt realizează ceva ce n-a mai realizat nimeni vreodată, și asta produce împăcarea, că El este și jertfă și jertfitor. El este, vine pe pământ, trăiește viață fără păcat. El este mare preot pentru că este născut din familia marelui preot, Aron. Este urmașul lui din poporul evreu. Este mare preot și l-a dărit. Apoi, El este mare împărat pentru că El este sămânța, mlădița regelui David, marele împărat David. Și în același timp este mare profet. El este mai mare profet ca Ioan Botezătorul, mai mare ca profet ca Isaia, ca Ieremia, care prăznuim astăzi, mai mare ca toți profeții, însăși profetul profeților, mai mare ca Moise, mai mare ca Ilie, și faptul ăsta că El, care are aceste trei calități, deci de profet, de mare preot și de împărat, El realizează împăcarea cu Dumnezeu într-un mod conștient. Mai întâi se naște, apoi învață modalitatea prin care noi ne putem împăca cu Dumnezeu. Evanghelia, iubind pe oameni, iubind și pe vrăjmași, rugându-ne, suportând nedreptățile, binecuvântând pe cei ce ne blastămă, făcând bine celor ce ne fac rău. Adică el aduce o nouă lege în lume. Asta e legea cea nouă, legea iubirii. Iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați ce vă blastămă. Adică aduce ceva, ceea ce omenirea nu avea în fire. Și nu avea în fire, dar mai mult decât atât, numai că nu avea, nici legea nu putea să facă așa ceva. Pentru că legea era ceva tot la nivelul putinței omenești. Adică îți fac bine, îmi faci bine, îmi fac rău, îți fac rău. Așa. Nu se putea, ori starea aceasta de har, de binecuvântare, este o stare pe care doar Dumnezeu o aduce. Pentru că Dumnezeu este iubire infinită, iubire care se revarsă, și această iubire infinită noi o putem purta noi, o putem primi noi de la Dumnezeu. Și atunci noi, chiar dacă suntem un vas mai mic sau mai mare fiecare, o purtăm în noi
și purtând-o noi, iubirea lui Dumnezeu, pentru că atunci când spui Dumnezeu este Dumnezeu, Dumnezeu este iubire. Îl porți pe Dumnezeu în tine. Dumnezeu este o iubire necuprinsă. Cum porți aerul? Purtăm aerul. Purtăm aer, dăm mai departe. Mă, nu știu cât dăm aer mai departe sau dăm dioxid de carbon. Primim lumină sau dăm și dăm lumină mai departe cât putem. Dar ideal ar fi, adică să primim iubirea lui Dumnezeu, să o primim, trecem, primim prin ființa noastră și să o dăruim mai departe, să o mulțim. Și atunci, sigur, lucrarea asta s-a făcut la modul de plin și modelul acestei lucrări este Mântuitorul Iisus Hristos. El a trăit într-o legătură desăvârșită cu Tatăl Ceresc, adică El era plin de toată plin iubirea, de toată puterea lui Dumnezeu, spune Sfântul Apostol Pavel, că întru El locuia trupește toată plinătatea dumnezeirii. Că toată bunătatea, toată iubirea, toată iertarea, toată lumina, tot adevărul, toată binecuvântarea, toată sfințenia și o dăruia în jur. Cât a fost Domnul Iisus pe pământ, închipuiți că înverzeau copaci uscați, înviau morți, înviau cranii de animale, era ceva, o prezență, atât era de abundentă prezența vieții. Dumnezeu este viață, vești, viață cu vânt mare, viață nesfârșită pe pământ. Și noi sigur îl avem pe Domnul Iisus Hristos, deci ca model. Care este, fiind simbolul smereniei. În toate? Da, el este... Nu putem să ajungem nici noi la Dumnezeu dacă nu suntem smeriți. Eu cred că smerenia naște discernământul. Adică, pe măsură ce te smerești mai mult, devii din ce în ce mai conștient de ce este bine să faci, de ce nu este bine să faci, ce se întâmplă în momentul când te apropii din ce în ce mai mult de Dumnezeu și te transformi ca om. Dar nu, acum ce se întâmplă? De smerenia înseamnă, de fapt, conștiința asta a dependenței noastre de Dumnezeu. Pentru că noi nu ne-am creat noi pe noi înșine, n-am creat noi viața, n-am creat universul în care trăim, deci nu sunt. Și atunci noi avem conștiința asta că suntem dependenți de o persoană infinită, de o persoană supremă, care este Dumnezeu. O smerenie aceasta, conștiința Dumnezeu, te duce la ascultare de Dumnezeu. Noi avem în noi, prin creație, un program genetic, care dacă l-am pune în aplicare, am fi fericiți în comunie cu Dumnezeu. Ei, ascultând de Dumnezeu, smerenia, atunci, încet, încet, sigur că discernământul ce este, de fapt? Discernământul este o înțelegere mai atentă, mai luminată, mai adâncă a poruncilor lui Dumnezeu. Că înțelegem lucrurile așa cum le înțelege Dumnezeu. Le vedem așa cum le vede Dumnezeu. Deci, o lăsându-ne conduși așa de Dumnezeu, atunci încet, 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 noi ne împlinim menirea. Ne umplem de Dumnezeu, devenim purtători de Dumnezeu, El trăiește în noi, El își face lucrarea în noi și atunci, cumva, El e, în sens omenesc, împlinit, că n-a făcut niște fii care toți au devenit drogați sau ucigați sau nu știu ce. A făcut și niște fii care îi duc mai departe bunătatea, iubirea, sfințenia, lumina, măreția, toate. Ăsta e rostul nostru. Păi probabil că datorită acestor oameni care sunt pe pământ, poate că de aceea nu ne pedepsește Dumnezeu atât de tare pe toți, pentru că sunt... Asta, da. În aspect. Ei, și acum Domnul Iisus Hristos, deci, după ce a trăit pe pământ modelul vieții supreme, modelul vieții omenești, așa cum ar trebui să-l trăim noi, El, fiindcă El e însăși Fiul lui Dumnezeu, El a realizat și împăcarea asta noastră cu Tatăl Ceresc, care a fost avariată prin primul om, prin păcatul primului om, s-a produs un dezacord, o dezarmonie între Dumnezeu și primul om, care era fiu adoptat, nu era fiu după fire. Fiul după fire e doar cuvântul, logosul, Fiul Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu. Dar omul acesta, care prin neascultare și-a pierdut statutul acesta lui de fiu, Adam. Și atunci s-a trăit așa,
5508 ani, potrivit Scripturii, deci în starea asta în care era o despărțire, omul nu mai avea acces la Dumnezeu. Și de asta toate sufletele care ieșeau din trup, mergeau în Șeol. Șeolul era iadul, fiecare, sigur, la gradul de păcătuire. Că dacă unul care a păcătuit mergea la chinul, unul care a păcătuit mai puțin, mergea în întuneric, dar nu era chinuit. Ei, și atunci, sigur, asta a necesitat întruparea Fiului Dumnezeu, deci a venit Dumnezeu pe pământ, și apoi întruparea, deci, culmină cu răstignirea. Că răstignirea, practic, e a doua naștere a lui Iisus Hristos. El, Domnul Iisus Hristos, s-a născut odată din Preacurată Fecioară Maria în Betleem, deci, născut fără păcat, din Duhul Sfânt, s-a născut fără durere, a rămas Fecioară, Sfânta, Prea Sfânta Maică, și a trăit viață fără păcat, dar acum El trebuia să se nască pentru veșnicie, să realizeze împăcarea noastră cu Dumnezeu Tatăl. Și asta împăcare nu se putea face decât printr-o jertfă. Și El e jertfa care se jertfește. Adică El e jertfă, dar în același timp și jertfitor, că El jertfește într-un mod conștient. Cum noi ducem un dar la altar pentru o anumită împăcare a sufletului nostru. Jertfă. El nu are ce să ducă mai de preț lui Dumnezeu Tatăl decât pe sine însuși. Să duce pe sine. Și asta, de asta El e unic, cumva, că, adică un arhiereu, mare arhiereu, mare preot, care nu duce jertfă un miel nevinovat, cum duceau arhiereii, da, ci se duce pe El însuși. Și asta, faptul că El de bună voie să predă răstignirii, El fiind Dumnezeu tot puternic, El putea să înfrângă rău într-o secundă. Dar, adică faptul că de bună voie acceptă ca să se jertfească și acceptă moartea, dar nu orice moarte, moarte grea, rușinoasă, cea mai grea dintre care poate fi și pot fi pe pământ. De asta realizează mântuirea. Acum, ia, poate, dacă gândim un pic așa, dacă Domnul Hristos, El a venit în popor evreu. Poporul evreu a fost pregătit câțiva mii de ani ca să-L primească și să-L împărtășească lumii. Asta era menirea poporului evreu. El, poporul evreu care a dat prorocii, Moise, pe Aron, pe Isaia, până la Ioan Botezătorul, pe Maica Domnului, pe Sfinții Apostoli. Ei, dacă ei l-ar fi primit acolo la templu, acolo trebuie să-l primească. Templu era instituția cea mai înaltă religioasă din țară. Ar fi la noi Sfântul Sinod. Ei, dacă el ar fi primit, ei trebuia să-l primească ca Mesia, să-l prezinte poporului ca și Mesia, ca și Mântuitor, ca și Fiul al lui Dumnezeu și să-l împărtășească lumea. Mă sigur, Mântuitorul tot trebuia să se jertfească. Probabil că s-ar fi produs o revoltă a păgânilor. Păgânii n-ar fi acceptat ca iudeii să aibă un împărat din neamul lui David și l-ar fi răstignit romanii, probabil. Dar acum aici s-a făcut ca să vede că toți avem păcate. Evreii au fost incapabili să-l recunoască, adică conducătorii evreilor, conducătorii politico-religioși, au fost incapabili să-l primească din ură, din invidie, că era prea bun, era prea curat, prea multe minuni făcea, prea atrăgea poporul la el și ei care erau conducătorii, care n-aveau atâta har, din invidie, din gelozie, au vrut să-l omoare, au vrut să scape de el, dar până la urmă s-au împlinit profețiile, că nu într-un mod obișnuit. Acum, pentru un păcat, așa zis, legea putea să îl lapideze, să îl omoare cu pietre. Dar el n-avea păcat, n-a putut fi dovedit de păcat de nimeni, că era nevinovat. Și atunci aici au găsit cumva modalitatea asta de a-l preda romanilor, pentru că ei nu răstigneau. Ei și zic, după legea noastră trebuie să moară, că s-a făcut pe sine Fiul lui Dumnezeu, sau nu știu, lucruri care nu au acoperire legală. Pentru că în lege scrie, eu am zis, Dumnezeu, zei sunteți. Deci nu, în toate Mântuitorul, adică a avut răspuns împotriva lor. Și atunci ei au găsit această modalitate de a-l preda romanilor. Romanii aveau obicei acesta, între alte modalități de a ucide, de a executa pedeapsa cu moarte și răstignirea pe cruce. Și astfel, ei răstignesc pe cruce, dar răstignirea pe cruce era destinată marilor criminali, marilor tâlhari, notorii. Și Mântuitorul, adică, îl încadrează la această categorie. Tocmai cumva
spune în Evanghelie, ca să se împlinească Scriptura, cu cei fără de lege s-a socotit, adică cu cei mai disprețuiți, criminali, hoți, tâlhari, violatori. Dar asta nu e întâmplător, pentru că el ca om, ca fiul lui Dumnezeu care se face om, el se identifică cu cel mai păcătos om din lume ca să-l salveze. Pentru că ca să salvezi pe cineva, nu poți decât să te identifici cu el. Mă, eu vreau să ajut un criminal care are 20 de ani de pușcărie. Păi cum pot? Îl asum. Hai că intru, mă duc, mă duc la șeful închisorii, declar, fac eu 10 și el 10. Uite, adică da, lucrul ăsta, adică mi-l asum cât putem noi ca oameni și asumarea asta, când s-asum pe cineva, cât poți îl salvezi. Asta, adică s-au dus cazuri în care s-au dus tineri în timpul al doilea război mondial, care au murit în prizonierat în locul altuia. Adică era luat prizonier un soldat sau ofițer care era tată la 3-4 copii și urma să fie executat. Și un tânăr a zis, eu n-am copii, mai mor eu în locul. Și îl salva. Ei, Mântuitorul, cam așa ceva a făcut Mântuitorul, dar aici, sigur, e vorba de cu totul altceva. Pentru că Mântuitorul, el e deasupra noastră, pentru că el e Fiul lui Dumnezeu, el e născut din Fecioară, fără păcat, el nu moare pentru păcat. Și el ne poate asuma pe toți în același timp și ne poate salva în mod real pe toți, care un om nu poate, om pe om nu se poate mântui, nu se poate salva. Și atunci, așa, în contextul ăsta se petrece răstignirea. Ei, acum, noi trebuie să știm că răstignirea Domnului Iisus Hristos a început din momentul când s-a născut. Dacă vă amintiți, când am plinit 40 de zile, a fost dus la templu și acolo la templu dreptul Simeon, care era un prohoroc, unul din cei 72 de traducători ai Vechiului Testament în limba greacă, din ebraică în greacă, așa numită Septuaginta, care e textul, receptus al Scripturii, al Bisericii de 2400 de ani, și care l-a primit acolo în brațe, el avea vreo 350 de ani deja, că și-a aștepta să apară Mântuitorul, așa i se promisese la Dumnezeu că nu va vedea moarte până nu va vedea pe Hristosul Domnului. El profețește atunci, îi spune Maicii Domnului. Deci, acesta este pus spre căderea și ridicarea multora. Va fi ca un semn care stârnește împotriviri. Iar prin sufletul tău, ca mamă, fecioară, care l-a născut fără durere, va trece sabie. Și așa se vor descoperi gândurile multor inimi, adică multor oameni din conducere care sfățarnici, adică pe față îl aclamau, dar prin spate îl răstigneau. Și, practic, răstignirea lui de aici începe. Adică biserica învață că, de fapt, el își asumă durerea crucii încă de când se naște. Chiar mai repede, de 40 de zile, când este închinat templului și răscumpărat, la vârsta de 8 zile, când primește tăierea împrejur. Tăierea împrejur era, cum ar fi botezul la noi acum, sau punerea numele la 8 zile, era un procedeu foarte dureros, tăierea prepuțului. Dar pentru un copilaș, deci, și el își suportă acest lucru fiind fără păcat. El nu era născut din păcat. Suport. Ei, toată viața lui a fost o răstignire. Închipuiți-vă după aceea să stea, să crească într-o familie săracă. Cea mai săracă țară din lume era atunci Israelul, cea mai asuprită, o familie săracă, care munceau să trăiască de pe o zi pe alta. Adică el n-a ales să nască în familia unui cezar sau unui bogătaș, ci în cea mai umilă, care muncea din greu. Iosif, la 80 de ani, muncea tâmplar ca să întreține pe el, pe Domnul Iisus și pe Maica Domnului. Și el crește în condițiile acestea grele. Apoi suportă crucea sărăciei, care suportă orice sărac, îi disprețuit de cei bogați, de cei avuți, deci toate acestea. Apoi se suportă crucea până la 30 de ani, nu iasă public, deși el era Dumnezeu, el putea să facă minuni la 5 ani ca la 30. El suprimă toate acestea, duce crucea, tot timpul duce crucea, până când împlinește vârsta potrivită, de-abia la 30 de ani,
merge prima dată în sinagogă din Nazaret și să dă să citească că împlinise vârsta, trecuse prin toate etapele vieții unui evreu, bărbat, și atunci când deschide cartea propriului Isaia, spune: Duhul Domnului este peste mine pentru că m-a uns să binevestesc săracilor, să vindec pe cei zdrobiți cu inima, să vestesc celor legați, celor chinuiți iertarea, dezlegarea. Și atunci, de-abia de atunci anunță că de fapt cine el de fapt, dar el era de 30 de ani asta. Sigur, primește botezul la Iordan tot pentru a fi arătat lumii. Pentru că el era Fiul lui Dumnezeu și avea mărturie nu de la un om, ci de la însăși Tatăl Ceresc. Când a intrat în Iordan, cerurile s-au deschis, Duhul Sfânt a coborât peste dânsul, peste Domnul Iisus, ca un porumbel și a rămas peste el, iar glasul Tatălui din cer s-a auzit din tunând: acesta este Fiul meu prea iubit, într acesta am binevoit, pe acesta. Și atunci el avea această mărturie că e unul din Sfânta Trăime, că e Fiul lui Dumnezeu. Dar el se supune tuturor acestor rânduri omenești. Este arătat de Ioan, botezat, zice: lasă că așa se cuvine nouă să împlinim toată dreptatea. A arătat lumii, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatele lumii. Iată, Ioan îl vestește cu 3 ani și jumătate înainte de răstignire. Și apoi intră în scenă. Scena aceasta publică a Domnului Hristos, deci cei 3 ani de propăduire, în care a înviat morți. Evanghelia ne dă 4 morți, care am 3 morți care au înviat: fiul văduvei, fica lui Iair, 12 ani, fiul văduvei din Nain, un tânăr de 21-22 de ani, și pe Lazar, mor de 4 zile putred. Ei, dar a făcut sute, mii, poate, de vindecări. A predicat 3 ani și jumătate. Deci, făcând atâta bine, tot timpul era un izvor nesfârșit de bine, de a face bine, de a vindeca, de a ajuta. Ei, în toată această lucrare a lui bine, a fost mai mult suspectat decât iubit și apreciat. Apostolii îl urmau cu drag, dar nu-l înțelegeau în toate demersurile, că nu puteau. Cei de la conducere îl suspectau. Dar de unde are ăsta puterea să se facă minuni? Cu ce putere face el? Cine a dat? Dar nu cumva cu domnul demon? Nu cumva e cu... Vă dați seama ce blasfemii? Da. Și tot așa, plus după aceea, mai ales ultima oară, cărturarii și farisei, care au conducerea, și bisericii, care, sigur, totul trecea prin filtrul lor. Ei creșteau pe copii, ei școleau, ei numeau preoți în parohie, rabin, cum ar fi astăzi. Ei, toată asta, ăștia aveau ură, un venin, o invidie de neimaginat. Deci, și în condițiile astea și-a făcut lucrarea. Vedeți că noi ne plângem acum, că de multe ori la serviciu, ne invidiază un coleg la, nu știu ce, la școală, sau nu suntem apreciați cât ar trebui după munca noastră. Ei, Domnul Hristos, să știți, deci a făcut lucrarea la modul absolut, la modul sublim, de a face numai bine, deci nici o fracțiune secundă, nici în gând, nici în faptă, nici în act, nici în bine, n-a fost să nu facă bine, și într-o atmosferă de vitriol. O atmosferă de... total era împotriva lui, tot timpul. De multe ori au căutat să-l omoare. Vă închipuiți că au vrut să-l omoare chiar atunci, în prima zi când a ieșit la predică. Deci au vrut să-l arunce pe o buză de prăpastie. Atunci, cum vii tu, te dai tu Dumnezeu, te dai tu Fiul lui Dumnezeu, vă dați seama, oamenii nu acceptă binele în răutatea lor. Și zice Dostoievski undeva că, zice, orice îți îngăde oamenii, numai să nu iei cu un pas înaintea lor. Că dacă te văd că ești un pas mai bun decât ei, mai curat, mai luminat, mai inteligent, mai făcător de bine, mai blând, mai iertător, nu ți-o iartă. Adică dacă citim acolo în Karamazov, vedeți că se luptă o șleactă de tine să-l compromită pe Alioșa, să-l facă și pe el să păcătuiască. Adică dacă ești desfrânat și bețiv, de ce să fie ăsta curat, feciorelnic și să aibă Duhul lui Dumnezeu? Vedeți? Așa este Duhul satanic. Și atunci, sigur, în atmosfera asta, Domnul Hristos de se luptă enorm. Enorm, adică el trăiește o stare care numai el o știe în sufletul lui când vede că nu-i înțeles. Asta e cel mai greu lucru, adică să iubești de plin, să iubești desăvârșit, să te dăruiești desăvârșit și să nu fii înțeles. Asta e cea mai grea suferință. Nu numai că îți intră cu cizmele în suflet, cu bocancii, dar te și zdrobesc, adică că ei nu înțeleg nimic.
că tu plângi pentru ei, transpiri cu sudor de sânge până la urmă și nu înțeleg nimic. Vedeți? Asta. Deci asta a fost durerea lui atât de mare. Ei, și în condițiile astea el a făcut binele. Acum, vedeți, minunile sunt un crescendo, adică el face tot mai mult bine, ceea ce noi trăim în cursul anului bisericesc, cele 34 de evanghelii, care toate au minuni, crescendo. După aceea e postul mare, 10 duminici, un crescendo, treptele postului mare. Urcă. El face bine, de la învierea copiilor, învierea tinerilor, până la învierea bătrânilor, până la învierea celor putrezi. Face atâta bine. Ei, cu toate acestea, nimeni nu se moaie în răutate. Nimeni nu putea, asta a făcut bine de 3 ani. A vindecat sute de paralizați, sute de orbi, de idropici, de îndrăciți. Boală îndrăcire care numai Dumnezeu poate vindeca. Da. Nimeni nu poate să vindece pe mânt boala de îndrăciri. Ai dovedit toată istoria. Îndrăcirea e mai rea decât moartea. Nici învia morți nu poate nimeni afară de Dumnezeu, dar îndrăcirea e pusă mai grea decât moartea în Evanghelie, pentru că dacă tu mori așa liniștit, măcar mor, dar ești liniștit, dar un îndrăcit e chinuit de pe pământ cu chinurile care vor fi în iad. Deci e mai jos decât moartea. El trăiește încă chinul, iadul încă de pe pământ. Ori Domnul vindecă și lucrurile astea. Și cu toate astea, lui se aplică cea mai cruntă, cea mai crudă pedeapsă. Și cea mai crudă și mai dură modalitate de a-l aborda, de a-l percepe, de a-l primi. Deci pe măsură ce creștea bunătatea lui și dăruirea lui, pe măsură asta creștea răutatea împotriva lui, ura, care până la urmă la o culme s-a umplut. El a umplut vasele multora cu bunătatea lui, cu iubirea lui, dar în același timp s-au umplut și vasele de venin a celor care îl urau și îl măreau. Ana, Caiafa, cărturarii, farisei, care până la urmă. Ei, și acum răstignirea e tocmai patimile, e tocmai lucrul ăsta. El știe lucrurile astea, pentru că era ca Dumnezeu, era curat, era fără păcat și știa și ca om. Și îl se pregătește ca atare, vedeți, anunță patimile cu mult înainte, le anunță cel puțin 40 de zile, pentru că noi avem acolo în Evanghelie și practic schimbarea la față când el a anunțat patimile lămurit s-a produs cu 40 de zile înainte de răstignire. Noi o prăznuim vara datorită unui context și se prăznește apoi ziua crucii la 40 de zile care se reactualizează răstignirea din Vinerea Mare. Și atunci Domnul Hristos, deci, își anunță, face totul pe față, adică ca un care știe, liniștit, acceptă intrarea în Ierusalim după ce îl înviază pe Lazar. Vă dați seama, după ce l-a înviat pe Lazar, ei și-au pus în gând nu numai pe el să-l omoare, ci și pe Lazar. Vă dați seama? Adică în loc să te bucuri că a înviat un om, adică vrea să-l omorâm ca să-i să șteargă pomenirea, adică lucrarea, obiectul, wow, că a înviat un mort, ăsta dă mărturie că l-a înviat. Da? Orbul din naștere, din veac nu s-a pomenit ca cineva să dea ochi unui orb din naștere. Se erau niște mărturii care nu puteau fi contestate. Și atunci răuvoitorii au zis, îi omorâm și pe cei pe care i-a înviat sau i-a vindecat. Ei, și așa tot crește, intră în Ierusalim, se lasă cumva aclamat ca un împărat, pentru că el era împărat. Era din vița lui David, dar el era și este împăratul prin fire. E Dumnezeu, el e împăratul făpturii. Și el trebuia, dar intră smerit, ceremonial, cum să intra împărații ceremonial, pe asim, smerit, primește laudele celor nevinovați, ale pruncilor, care zic, osanantul cei de sus. Osanant înseamnă mântuiește-ne, mântuiește-ne întru cei de sus. Iisuse. Ei, și se lasă, dar el știe că mulți cumva porniți de copii acum la aclamă și peste câteva zile vor striga răstignește. El știe lucrul ăsta. Și ca atare de aici el se predă voii Tatălui Ceresc. El este unit cu Tatăl Ceresc. Voia Tatălui Ceresc este mântuirea lumii, voia Tatălui este una cu voia sa
și Tatăl, și Fiul, și Duhul Sfânt vor mântuirea lumii, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât pe unicul Fiul Său l-a dat, l-a jertfit, ca tot cel cine crede în El să nu piară, și El să supune aceste rânduieli. Vedeți, tradiția ne spune că El, practic, de duminică, de la prânz, asta El nu mai mănâncă nimic. Să roagă. Fiecare zi din săptămâna mare este o zi mare. Ca ziua de Paști. De duminică, practic, toate zilele până la înviere sunt ca ziua de Paști. Lunea mare. Urcă ultima oră pe muntele măslinilor. Acolo privește Ierusalimul, privește templul. Deplânge Ierusalimul, care nu l-a primit, nu l-a înțeles. Blestem acel mochin neroditor care e simbolul omului fără credință, care, fără iubire, care nu își împlinește menirea, și, adică dă de înțeles că omul care nu rodește, la sfârșit va fi aruncat în focul, focul cel veșnic, pentru că nu și-a împlinit menirea, ca un pom care nu rodește, cumva. Apoi, Marțea Mare este coborârea lui în Ierusalim și ultimul drum la templu. Intră în templu și are acea discuție cu cărturarii și farisei, care face un richizitoriu a tuturor păcatelor lor, adică a întregilor fățărnicii, fățarnicilor, șerpilor, pui de vipere. Voi toate le-ați întors pe dos. Spuneți... ce este mai sfânt? Ziceți, dacă te juri pe dar, ești iertat. Dar dacă te... nu ești iertat. Dacă te juri pe altar, ești iertat. Deci ce mai important? Darul sau altarul care sfințește darul? Adică vă dați? Că era o iubire de materialitate în care credea darul că e mai de preț darul care l-a adus, nu altarul care sfințește darul. Și ei săraci intrase într-o gândire de asta inversă, greșită, și care Mântuitorul le-o desconspiră, le-o dă pe față. Și sigur, asta i-a tulburat la maxim. Acum, așa se întâmplă întotdeauna la un mare om, ca să fie arestat, trebuia și o mare trădare. Asta a fost în toată istoria omenirii. Și atunci, unul din cei 12, Iuda, care de fapt era fățarnic, nu-l iubea pe Mântuitorul cu iubire adevărată, cu iubire dezinteresată, ci îl iubea pentru finanță. Credea, dacă ăsta ajunge împărat, eu o să fiu ministru de finanță, nu știu. Și, sigur, lucrul ăsta îl face să-l trădeze pentru 30 de arginți, care e un preț derizoriu. Și Mântuitorul, după ce ultima oară, miercuri, cinează în casa lui Simon, cel de prost, un fost de prost pe care îl vindecase, primește ungerea cu mir de la femeia păcătoasă, care îi toarnă mir pe cap, îi spală picioarele cu lacrimi, le șterge cu părul capului și o iartă, care era o prostituată publică. Și arată, în primul rând, că el nu o să aibă parte de mormântare ca să fie uns cu mirezme, așa cum era, pentru că era în grabă, că era Paștele iudeilor, și arată că dacă omul se căiește, indiferent ce stare păcatelor ar fi, omul este iertat. De aceea noi nu putem să judecăm, că de multe ori poate o prostituată sau un host sau un tălhar care plânge 2-3 zile este primit de Dumnezeu și se mântuiește. Și noi rămânem cu judecata, ăștia care ne credem drepți, că noi nu facem păcate mari sau publice sau așa ceva. Ei, de acolo coboară în Ghesimani după cina cea de taină. Joi este cina cea de taină când practic se produce trădarea. El la masă pentru prima oară instituie Sfânta Împărtășanie. Ia pâinea și zicând, acesta este trupul meu. Luați, mâncați, acesta este trupul meu. Beți din tot acesta tot. Acesta este sângele meu. Și așa mai departe. Să împărtășesc toți, Iuda se împărtășește cu necredință, cu ură de Dumnezeu, cu viclenie, și se împărtășește pe o sândă, intră Satana în el, ei coboră în Ghesimani ca să laude pe Dumnezeu, pentru că, deși urma să fie răstignit, Mântuitorul era în rugăciune neîncetată, au cântat cântări de laudă, și acolo vine Iuda cu armata, îl trădează, sigur, prin sărut, ce cumplit, adică sărutul care e simbolul iubirii și al unirii, devine simbolul trădării, adică devine semnul trădării și este arestat. Iar acum, după ce a fost arestat de joi seara, ceea ce vom trăi noi mâine seară la
slujbe, este dus o noapte întreagă, este bătut și anchetat, purtat de la Caiafa, care a fost arhiereu în acea perioadă și a mai fost încă vreo 7 ani după răsinirea Domnului Hristos, practic din până anul 24 a fost arhiereu, și Ana, socrului, care a fost arhiereu când era Mântuitorul copil, de 12 ani, până între anii 6 și 18 a fost Ana, dar din spate cumva tot socrului, adică trăgea sforile socrului Caiafa, Ana, și l-au purtat, l-au chinuit, l-au închetat. Este sigur că noi nu știm, că trebuie ore întregi ca să descrii tot acest... Asta e practic cea mai dramatică scenă din toată istoria omenirii. Anchetarea Domnului Iisus Hristos. Adică cei mai... toți vinovați din lume, că fiecare avem acolo, ne simbolizează pe unul din noi. Adică toți păcătoșii lumii sunt acolo și vinovații îl anchetează pe cel nevinovat. Păcătoși îl osândesc pe cel nepăcătos. Judecătorii cei nedrepți îl judecă pe cel drept, cel fără păcat. Și asta e cea mai dramatică faptă care s-a putut petrece vreodată pe pământ. Sigur, este purtat dimineața, după ce toată noaptea l-au închetat, l-au bătut atât de mult o cohortă de soldați că pierduse sângele. El a suportat niște torturi care nu ne putem noi imagina. Dar fiindcă era fără păcat, trupul și suflet erau fără păcat, aveau avut o rezistență ieșită din comun. Când l-au bătut cu biciu, vă dați seama, acele biciuri cu oțel sau cu în vârful lor, care lua bucăți de carne la fiecare lovitură. Și toate acestea și să păstreze liniștea, pacea, liniștit. După aceea, ca niște fățarni, nu l-o sândez ei după ce îl distrug, îl predau guvernatorului Ponțiu Pilat dimineața. Pilat îl judecă, sigur își dă seama că nu-i vinovat, dar n-are tăria de caracter ca să spună nu-i vinovat, îl eliberăm. Că ei la menință, îl șantajează, zice, s-a făcut irăzvrătitor al poporului, să consideră pe sine Dumnezeu și oprește să dăm dași de cezarului. Și era o mare minciună. Mântuitorul a zis clar, dați lui Dumnezeu cel Dumnezeu, cezarului cel cezarului. Deci era o mare minciună. Dar când auzit de cezarul, Pilat, care era își temea scaunul, era un funcționar nu cu caracter, ci pentru bani și da. Era un sceptic, asta era. Materiale, el săracul a cedat și l-a condamnat la moarte pe cruce. Sigur, Pilat după aceea a murit săracul exilat, s-a sinucis, ca și Iuda pe altă parte. Ei, și aici începe practic, după ce a fost condamnat, drumul crucii, răstinea Domnului, care sunt cea mai dureroase, poate că astea, de asta zilele de joi și de vineri, noi nu putem să trăim toate momentele acestea decât practic mergând la biserică, participând la denii. Știți, joi seara este denia celor 12 evanghelii, când noi participăm practic la toate pătimirile Domnului, adică în 12 evanghelii, în 3-4 ore, practic, să istorisește toată această suferință a Domnului, de la Ana la Caiafa, până ce a fost răstignit și roba. Ei, a făcut să-și ducă crucea, era atât de slăbit că pierduse sângele, nu a mai putut să-și ducă crucea, a căzut jos de 3 ori, l-au pus pe Simon Cirineu să-i ducă crucea, și după aceea a fost răstignit de 2 tâlhari. Mai fi niște lucruri de remarcat, de observat. Mai întâi, vedeți, el chiar în acele suferințe și când își duce crucea, el își păstrează stăpânirea de sine, pacea, iubirea. Plângeau femeile în hohote. Pe unde trecea, vă dați seama, îl vedeau de sigur. Plângea Maica Domnului ăștia. El spune femeilor, nu mă plângeți pe mine, plângeți-vă pe voi și pe copiii voștri. Vedeți ce înseamnă în orice situație să ai gândirea adevărată. Păi el a fost cel mai mare înțelept al tuturor timpurilor. Să ai gândirea, să nu te lași furat de sentimente. Da, da. Un om îl vezi suferind, să vezi cauza, să vezi cine el e de plâns sau tu ești de plâns. Da. Adică, vedeți, asta. Apoi, pe cruce, între doi tâlhari, sigur, singura care își asumă, împreună este Maica Domnului, ea este singura care trăiește
la maxim durerile Domnului Hristos, patimile Domnului, dar în același timp le trăiește spiritual, pentru că ea crede 100% că este Dumnezeu. Ea n-a avut îndoieli, ea a știut că l-a născut pe Dumnezeu, a știut că e Dumnezeu și el urmează pe față, este singura care stă lângă cruce, nu fuge de frică ca apostolii sau celălalt fugă de frică, chiar dacă ar fi lovit-o soldate, ar fi bruscat-o, nici n-au lovit-o că era mamă, poate Dumnezeu, dar ea a avut sfârșirea de inimă. E acum, e foarte important, poate că cu asta, că mai e, să observăm că poate că timpul nu ne mai ajută. Da, am ajuns spre final. Pe final, să observăm comportamentul Domnului Iisus Hristos pe cruce. Comportamentul Domnului Iisus Hristos pe cruce este, aș zice, o sinteză a întregului său comportament din toată viața sa. Zice un proverb, zice, nu contează cum trăiești, contează cum mori. Să știi să mori. Toți filosofii existențialiști ziceau asta, să știi să mori. Dacă știi să mori, părintele Steinhardt, citam și un filosof englez, zicea, ce dacă vrei să fii liber, să știi să calci cu moartea propria ta moarte. Tot timpul să-ți ții moartea sub călcâi. Dacă ai, poți ieși din tine și ți-ai călcat pe moarte, dincolo de moarte ești liber. Ești liber ta. Ei, sigur, asta implică niște trăiri ca să treci dincolo de moarte. Pentru că la nivelul treptelor care trăim aici, de credință, vom trăi în viața veșnică. În veșnicie. Da, și atunci implică dematerializare, adică să n-ai niciun fir de legătură cu lumea asta materială, ca să fii liber, să poți să calci pe moarte și să mergi cântând la moarte sau bucurându-te și cântând. Ei, Mântuitorul, vedeți, adică El, cum se comportă pe cruce? În primul rând, sigur că El se duce de bună voie, zice, bucuros, cu dor am dorit să beau acest pahar, paharul morții, a morții și a suferinței, adică nu o moarte oricum, ci o moarte dureroasă. Mă închipuiți miile de spini în creier, străpungerile, niște lucruri de neimaginat. Picioare, dar astea erau durerile fizice, dar durerile psihice, sufletești, că nu este înțeles de cei pe care iubește, erau mult mai mari. Ei, și în toate condițiile astea, adică de a transpira cu sudor de sânge, că nu le înțelegeau cei pe care îi iubea. Mâinile pe care le vindecase paralizate, acum loveau. Gurile mute pe care le vindecase, acum scuipau. Era ceva, e absurd, adică lucrul ăsta, adică tu să dăruiești o iubire absolută cuiva și să se întoarcă înapoi ura absolută. E ceva, din punct de vedere logic, dar și în viața de zi cu zi acest lucru. Da, tocmai asta, da. Asta. Ei, și asta, dar el aici, vedeți, deci chiar pe cruce, el își păstrează liniștea. Liniștea și pacea și modul cum se își păstrează dragostea și bunătatea. Da. Mai întâi, vedeți că el, fiind pe cruce, în durerile acestea, el are așa ceea ce numim noi cele 7 cuvinte de pe cruce. Este foarte, foarte important. Deci comportamentul acesta a lui în ultimile clipe de viață. Primul cuvânt care spune, deci când pe cruce, acum în clipa morții, din clipă în clipă putea să moară, să-și dea sufletul Tatălui. El, primul lucru, zice, Părintele, iartă-le lor că nu știu ce fac. Adică în atmosfera aceea de vitriol, în care toți strigau, dă-te jos de pe cruce, ca să credem în tine, pe alții i-a mântuit, pe sine nu poate să mântuiască. Vă închipuiți, era o ură generală, un vacar dezlănțuit tot iadul și asupra lui, își păstrează liniștea și cere atunci iertare. Adică să ceri iertare atunci când ești chinuit, nu după ce te vindeci. După ce se vindecă rănile, poate că ies pe cei care îți fac rănile, dar atunci, deci asta arată, de fapt, comportamentul lui absolut. E Dumnezeu Smerenia absolut și om absolut. Da. Adică Părinții iartă-lui și nu știu ce fac. Apoi, după ce iartă pe toți,
El face iertarea este sufletul iubirii. Iubirii. Da. Este inima iubirii. Iartă, iartă pe toți. Nu se putea zice că nu știu ce fac. Omenește vorbind, dacă străpunși pe cineva cu pironul în palmă, nu poți să zici că nu știi că doare. E logic asta. Deci, da. Știau și ei. Dar el zice în fața tatălui, părinte, iartă-i că nu știu ce fac. Apoi, el face lucrarea de mântuire. Un tâlhar de-a dreapta, unul de-a stânga. Noi suntem între acești doi tâlhari tot timpul. Tâlhari care își recunosc tâlhăriile și care nu își le recunosc. Cel de-a stânga se încadrează gândirii gloatei. Strigă, hu, dă-te jos de pe cruce, mântuiește-te și pe tine și pe noi. Așa mai departe. Ei, cel de-a dreapta îi ia apărarea. Și îi spune, nu te temi tu de Dumnezeu, în acea suferință fiind, pentru că noi, pe drept, ne luăm pedeapsa crucificării, pe cruce, răstignirii, crucificării, pentru păcatele noastre. Toată viața am siluit, am violat, am furat, am ucis. Acum ne luăm. Dar acesta n-a făcut niciun păcat. Da. Deci ia apărarea, vedeți? Deci, comportăm. Și apoi își cere iertare. Pomenește-mă, Doamne, și pe mine Împărăția ta. Și asta e cea mai mare minune pe care se produce, pentru că Mântuitorul deschide raiul cu un tâlhar. Deci cu mare final. Nu cu sfânt, nu cu un drept, nu cu Sfântul Ioan Botezătorul, care era și el în iad, nu cu nimeni, ci cu un tâlhar. Deci care arată asta mare iubire a lui Dumnezeu față de noi, pentru care nu poți să ai decât recunoștință. Eu mă uimeam când citeam zilele trecute și am zis, iată Mântuitorul, deci pune un tâlhar care intră primul rai chiar mai presus de Maica sa. Maica sa, care e prea sfântă, mai sfântă decât cerurile, n-a intrat în rai înaintea tâlharului. Chiar și aici pe cruce, cronologic, întâi iartă pe toți păcătoșii pământului, apoi îl mântuiește pe tâlharul, criminalul care se căiește, și apoi de-abia al treilea cuvânt de pe cruce s-a adresat Maicii Domnului. Ea nu putea trăi fără iubire. Fiul pleacă la cer și spune, arătând spre Sfântul Ioan Evanghelistul, fiule, iată mama ta, mamă, iată fiul tău. Adică îi dă fiu și fii Maicii Domnului pe toți cei care îl iubesc pe Hristos, toți cei care urmează lui Hristos. El devine, toți care urmează lui Hristos devin fii ei. Noi suntem fii Maicii Domnului, da. Fiii lacrimilor de la cruce. Și ea devine mama noastră spirituală. Ei, faptul ăsta că se îngrijește Domnul Hristos, iată, de Maica Domnului, pe cruce fiind, vedeți, acesta e un lucru extraordinar, care arată, deci că Mântuitorul, pe de-o parte, are dragostea aceasta desăvârșită față de oameni, de noi, că mântuiește un tâlhar, un criminal, și primul care îl introduce în rai, un tâlhar, și apoi, în același timp, că nu uită pe Maica sa. Vedeți? Adică, pentru că o gândire parțială, adică incompletă, care ar crede că Mântuitorul a venit pentru păcătoși și pe Maica Domnului a lăsat-o ca pe orice femeie acolo. Ei, vedeți, nu e adevărat. Mântuitorul se grijește de Maica ea și o face Maica Bisericii, și atunci când o femeie din popor strigă, fericit este pântecele care te-a purtat, sânii care te-au lăptat. Zice Domnul, așa este. Dar fericiți sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc pe el. Aceste cuvinte nu sunt o antagonie, cum par la prima vedere, ci sunt o completare. Maica Domnului este prima credincioasă a bisericii. Este cea care a ascultat cel mai mult, cel mai desăvârșit, am plinit cel mai desăvârșit poruncile lui Dumnezeu. Acest cuvânt este un cuvânt de laudă adus Maicii Domnului. Da, Maica Domnului, este bine că m-a născut și m-a lăptat. Este mama mea, sfântă ca și mine, că nu mă puteam naște eu prea sfânt decât o maică prea sfântă. Dar ea este și prima credincioasă a lui Dumnezeu, prima credincioasă a bisericii, pentru că ea asculta poruncile lui Dumnezeu 100%. Iată, vedeți? Deci în ce plan ne duce Dumnezeu. Și apoi, iată, după ce... Și prin rugăciunea către Maica Domnului, da, ajungem la, da, Iisus Hristos. Da, adică întotdeauna rugăciunea către Maica Domnului, de fapt, e o direcționare spre Hristos. Da. Tu nu poți ajunge la Hristos în mod autentic, sau nu poți ajunge la Hristos cel autentic, da, decât prin Maica sa. Mai ai ușa milostivirii. Hristos e
ușa Tatălui, prin Hristos intrăm la Tatăl, dar prin, la Hristos intrăm prin Maica, ușa Maica, adică ea e cea care ne mijlocește intrarea la El și ne facilitează cumva, pentru că ea și prin rugăciune și milocire și prin modelul ei de viață, că ea e cea mai credincioasă, vă dați seama, a fost singura ființă fără păcat pe pământ, ca om, da, după Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos e om și Dumnezeu. E, și acum, următoarele cuvinte. Vedeți, după ce îl mântuie pe tâlhar, o îngrijește pe Maica Domnului, o dă îngrijește tot Ioan, spune acest cuvânt, Eli, Eli, la masa Bactanii, Dumnezeu meu, Dumnezeu meu, de ce m-ai părăsit? Ei, lucrul ăsta arată că El s-a împărtășit de firea noastră omenească la modul deplin. Că El a trăit deznădejdea omului despărțit de Dumnezeu. Omul, prin păcat, s-a despărțit de Dumnezeu. Ei, omul despărțit de Dumnezeu trăiește această deznădejde. Asta e iadul. Ce e iadul? De cum scrie Dante acolo? Lăsați orice nădejde cei care sunt intrat aici, scrie pe poarta infernului, în infernul lui Dante. Ei, deznădejdea, care e locul unde nu există Dumnezeu, vedeți? Mântuitorul împărtășește de dragul nostru, să duce și El în iad unei locul celor fără Dumnezeu, tot de dragul nostru și acolo. Sigur, El mere ca un Dumnezeu și ca un om plin de Dumnezeu, ca un om îndumnezit. Și acolo predică Evanghelia 3 zile și toți care cred după aceea îi scoate din iad prin înviere. Dar vedeți, deci ce lucrare. Sigur, altele traduceri spun, evreu am auzit zicând că ei având puține cuvinte, au foarte multe posibilități de interpretare, spun că El, Hristos, chiar și în acea stare de deznădejde, El a mulțumit Tatălui că L-a învrednicit să sufere pentru mântuirea omenirii. Eli, Eli, la masa Bactanii, ar însemna Dumnezeu, Dumnezeu meu, îți mulțumesc că m-ai învrednicit ca să duc la capăt lucrarea mântuirii și să mor pe cruce pentru mântuirea oamenilor, să mă aduc jertfă ție pentru mântuirea oamenilor. Și apoi, ultimele două cuvinte, adică săvârșitul sa, cuvântul al șaselea, adică s-a prin răstignire Mântuitorul a săvârșit, adică s-a împlinit lucrarea de mântuire a omenirii. El deja moare, dar cu sufletul împăcat, că a făcut tot ce a putut face, tot ce s-a putut face, a predicat, adică s-a întrupat, a trăit fără păcat, a predicat, a vindecat, a înviat morți, s-a lăsat bătut, chinuit, răstignit pentru mântuirea oamenilor și acum moartea pe cruce, de fapt, e împlinirea. Și după ce acest lucru vede săvârșit, că prin moarte El va omorî moartea, asta e cel mai important lucru din toată lucrarea Mântuitorului, cum în trupul Lui a omorât păcatul, că n-a păcătuit, murind de bună voie, El va omorî moartea. Pentru că moartea nu este o creație a Lui Dumnezeu. Moartea este o plată a păcatului, o consecință. Și atunci, El acceptându-o, dar fiind fără păcat, moartea moare. Nu mai are. Da. Asta. A învins moartea, da, practic. Da, o moarte, o moare, o desințează. Și atunci, El prin aceasta deschide ușa vieții. Adică toți cei care cred în Iisus și-L ascultă, nu mai mor. Și trec din moarte la viață. Da. Asta. Și atunci, El, lucrul cu acesta, spune săvârșitul sa, și după ce spune ăsta, al șaptelea cuvânt, în mâinile tale, Părinte, mă încredințez Duhul meu. Iată, vedeți, practic, cum ar trăi, cum ar trebui să trăiască și cum ar trebui să moară un om. Să trăiască viața conștient, în ascultare de Dumnezeu, în ascultare de poruncilor lui Dumnezeu, dacă e nevoie chiar să se jertfească pentru mântuirea lui și altora, și a lui, slavă lui Dumnezeu, și să suporte toate cu mulțumire și la adică la sfârșit, după ce se poate spune săvârșitul sa, mulțumesc de Părinte, în mâinile tale încredințez Duhul meu. Ei, să știți că sunt foarte, dacă multe lucruri, dacă citim prin viețile Sfinților, asemenea morți cumva, oameni care au sfârșit plecând liniștiți. Eu am o familie din Brașov care se sfăuiesc la mine, vreo 20 de ani, care au fost 8 sau 9 copii,
tatăl lor din Bucovina sau din acolo, bătrân, m-a murit și mama, pe el nu l-am prins decât pe mama, deci care a fost un om așa de credincios, care, da, care atunci când a murit, deci i-a adunat pe toți copiii lângă el, la masă, pe nepoți, le-a vorbit, le-a dat sfaturi, le-a spus și după aia a plecat, în păcat. Deci, așa, așa trebuie să moară, iată, vedeți, un adevărat creștin. Dar moartea bună, cum se spune, că un adevărat nu știu dacă... Da. Moartea bună e să mori în Dumnezeu. Da. Să da. Mori în păcat cu Dumnezeu, da. Cu tine însuși, cu toți. Adică să mori cu Dumnezeu în tine. Practic, nu neapărat că... din viața acolo, da, da, pentru că adică exact vedeți că... ca aici, dacă ai trăit în, da, în da. Smerenie și în bunătate. Da, pentru că poți iubire. Să mori liniștit și pe cruce, vedeți? Poți să mori în chinuri. Bolnav, sau pe crucea răstignit pe un pat de spital, până la urmă, cu sute de sirinci în tine sau de perfuzii, vedeți? Nu asta contează până la urmă, contează starea aceasta sufletească pe care nu. Da, și acum, aceasta, modalitatea aceasta, Domnul, iată, de a se lăsa răstignit dragul nostru, de a muri pe cruce și de a merge în iad 3 zile și apoi a învia, și sigur, despre înviere vom vorbi altă dată, care învierea înseamnă tocmai începutul învierii este în iad, adică lucrarea Mântuitorului din iad. Da, acum noi folosim foarte mult, adică în slujbele bisericii, răstignirea, pentru că și recunoaștem că mântuirea noastră se realizează prin răstignire. Noi avem o rugăciune la începutul Sfintei Liturghii, la proscomidie, care se face în taină înaintea Sfintei Liturghii, care nu aud credincioșii, o rugăciune cu care se începe foarte, foarte frumoasă, care spune așa, răscumpăratu-ne pe noi din blestemul legii, legea e blestem, împlinești porunca sau dacă nu, ești pedepsit, adică legea e un blestem, nu împlinești, ești decapitat. Asta de aceea, legea e un blestem. Răscumpăratu-ne pe noi din blestemul legii, cu cinstit sângele tău, pe cruce fiind răstignit, Hristoase Dumnezeule, cu surița fiind împuns, mântuirea izvorât neamului nostru, Doamne, slavă ție. Amin. Părinte, am ajuns la finalul emisiunii. Vă mulțumesc din suflet pentru tot ceea ce ne-ați spus și pentru tot ceea ce ne-ați învățat și de-a lungul timpului și în această emisiune. Vă doresc să aveți un Paște binecuvântat, cu sănătate, cu bucurie, cu har și cu tot ce este mai bun și mai frumos. Da, acum să ne ajute Dumnezeu să trecem cu bine patimile Domnului Hristos, pentru că dacă vom trece cu bine patimile, adică vom participa la joia mare, la patimile Domnului, la prohodul Domnului, toate acestea, de fapt, sunt, de fapt, în germene, un preludiu al învierii. Da. Noi atât de mult vom trăi învierea și atât vom trăi învierea duhovnicească, cât trăim patimile Domnului. Noi spunem o cântare de la Paști, da, care e foarte minunată, știi, și bună de reținut, de învățat. Ieri m-am îngropat împreună cu tine, Hristoase, astăzi împreună cu tine înviez, învin tu. Răstignit numai ieri împreună cu tine, însuți împreună cu tine mă preaslăvește într-un împărăția ta. Adică toată învierea noastră și toată lucrarea asta este dependentă de Hristos. Noi atâta cât trăim cu Hristos, când ne răstignim cu Hristos, atât și înviem cu Hristos, atât și ne preaslăvim cu Hristos, atât ne vom bucura cu Hristos. Mulțumesc și telespectatorilor noștri că ne-au fost alături. Sunt Dacia Teodorescu și până data viitoare vă doresc toate cele bune. La revedere! Oh.